Vă salut, dragi prieteni, și bine v-am găsit pe canalul meu. Nu am mai avut timp să postez pentru că a fost foarte ocupat în perioada asta. Acum vin cu o postare frumoasă, evoluția puiilor de berbec din cuibul ăsta. Sunt înțărcați, îți pui la 3 luni de zile. Am femele și mascule aici. O să rămână la matcă una sau două femele. Avem și sus pui și aici pui, după cum știți și voi. Niște pui care s-au dezvoltat foarte bine. Niște pui masivi, dintr-o linie foarte bună. Montat cu un mascul bun, masculul meu de grifier, care l-am dat. N-am avut nicio mortalitate. Anul acesta, în rândul puilor, îți vaccinați, deparazitați. Îți grifier dintr-o linie foarte bună, se vede coroană, se vede cap, se vede tot, păi se vede calitatea. Cam toate exemplarele care le dețineți din linii foarte bune, din campioni, vicecampioni. Nu țin iepuri pentru marketing, țin iepuri doar din pasiune și doar exemplare de top. Deci nu o să țin niciodată iepuri pentru vânzare și așa mai departe. Bineînțeles, care o să fie disponibili, 1-2 exemplare, deci eu nu fac afaceri cu iepuri. I-am scos pe masă ca să se vadă calitatea. Când îți mici, nu-ți dai seama de calitate, se vede coroană, cap bun, se vede aproape toate trăsăturile pe ei. Și celelalte cuiburi sunt foarte frumoase, deci nu... Dacă tinzi să alegi iepuri de calitate, așteptările sunt pe măsură. Dacă e iepuri cu 50 de lei, spre de exemplu, aceea calitate o ai. În încheiere, vă doresc Paște fericit în continuare și multă sănătate tuturor!